Toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Battle Simulation. Ia, ce cu nu vreau. Bun. Și o să începem de la nivelul 1. S-a făcut un upgrade când mă jucam eu, era doar ăsta. Asta e să vă arăt. Ăsta. Deci ăsta și ăsta. Și ăsta. Nu erau toți ăștia. Deci o să-i batem ușor cu niște pistoale. Bun. Și zic unde stă așa. Și unde stă așa. Bun. Go. Cred că o să-i bată rău pistoalele alea. Că au pistoale până la urmă. Bum. Bum. N-a căzut niciunul de-al lor. Uite, frate, cum se lovesc singur. Noi suntem albaștri. Level 1 completed. Atunci hai să îndui de ăștia cu pușca mare. Așa. Un arcaș. Și aici. Hop. Na. Bun. Hop. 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 Bun. Hai să vedem dacă îi batem. O să-i batem, poate. Văd că nu i-am bătut. Dar s-ar putea să-i omoare ăștia. Pentru că au puști până la urmă. Bum! Și l-au omorât pe al nostru. Mamă, ce full speed a prins ăla. Dă-i, nu-l lăsa. De ce l-am intrat? Oh! I-am bătut! I-am bătut foarte bine. Oh! Noi am jucat level 4. Ok. Începem de la level 4. Nu e problemă. I-am bătut la level 4. Bun. Eu zic așa, să punem niște pistoale aici. 3 pistoale. Bum. Și ne-au mai rămas 2 și punem dăștia. Bum. Și scoatem unul de aici și punem pe ăsta. Perfect, nu mai avem niciun ban. Deci trebuie să-i bat. Mamă, arcași. Frate, arcași foarte mulți. Și deja îl omoară pe la bun. Frate. Nu, am pierdut. Pentru că au arcași. A, bun? Vă că a ținut ăla. Pardon. Și sper să le omoare ăsta. Dă-i. Nu. Dă-i. Bum, direct în cap. Hai să vedem. Stați un pic. Și am revenit. Și hai să vedem. Scuzați-mă că nu v-am zis. Am pus un pic pauză. Și hai să vedem ce facem acum. Punem 4 de ăștia. 3 arcași în mijloc. Dar nu mai avem bani. Frate, costă prea mult arcași ăștia. Așa. Și unul ăsta. Nu mai am bani. Și unul ăsta aici. Go. Ok. Hai să vedem. Poate
Na, sunt prea mulți. A, pe știu mă ce fac. Păi știi ce fac? Vedeți pe ăștia care i-am mai ales acum, pun un rând de ăștia, un rând de oameni și încă un rând de ăștia. Doi de ăștia. Gata. Ia uite. Hai fraților. Să vă vedem. A, dar ei au doi, mamă. Ok. Deci, facem altcumva. Punem un... Scoatem ăștia trei din mijloc, punem așa. Așa, așa, așa. Și punem 1, 2 de ăștia, așa, așa. Nu. Arcașul aici. Și nu mai avem bani. Bun, hai să vedem ce rezolvăm acum. Ei au cam aceeași armată ca noi. Doar că noi avem 3 de aia mai buni și 2 arcași mai proști. Hai să vedem cine va câștiga. Mamă, dă-o pe la spate. Gium! N-au bătut rău de tot. Nu avem șanse. Deci trebuie altcumva. Bun. Pe atunci să-i punem pe ăștia cei mai puternici aici în față. Și după aia punem unul. Asta prea mult ăla. Un rând de oameni de ăștia. Hai frate, acum sunt în față și o să le dea la ăștia galbeni. Bum! Una. Sper. O să le omoare arcașii și o să câștigăm. Nu cred. Deci au omorât 2 de ăștia și 2 oameni. Aici au omorât ăia 2, ăia 3. Doar 2. Scuzați-mă pentru acea reclamă. Level fail, frate, de câte ori? Deci cred că am încercat de 100 de ori. Voi și cu voi. Și pun... Nu știu ce să le pun. Și cu... Le mai pun unul ăsta în mijloc. Mi-a venit să tușesc și n-am putut să tușesc în filmare. Arcașii mei deja s-au dus. Am uitat că n-am pus arcași. Iar ne bat. Uite de ce. Frate, ce pot să le fac la ăștia? Știu ce fac. Vedeți că ăștia toți o să-i bată. Aici îi bat. Eu zic că îi bat, frate, toți ăia, toți arcașii ăia. Ia uite așa ne uităm. Pe mai în față. Au omorât câțiva. Arcașii mei sunt puternici. Bam, bam, bam. Nu mai sunt așa de puternici. De ce au omorât pe amândoi odată? Nu cred. Atunci punem. Să ar fi cel mai puternic. Gladiatorul ăsta. Nu știu. Hai să punem 2 de ăștia. Unul de ăsta. Ăsta. Oameni. Și unde ăsta. Nu cred că o să-i batem, frate. Uite, că... Uite de ce. Nu.
Pe tine o să te pun aici. Back. Și o să luăm asta și o să facem iarăși armata. Bum. Bum, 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 bum. Ok. Și mai 10. Și mai bine știu că i-aș scoate pe ăștia și aș pune încă 2 de ăștia. Și un și dau back și aici mai pun o de ăsta. Sau nu, hai să pun un de ăsta. Mai am 20 și pun și un om aici. Iar nu mai am cum să pun persoane. Eu de acolo. Vreau să tragă. Și ăștia noștri cu topoarele, bum, bum, bum. Ia uite, doamne. Doi narcoși, dar vină ea din spate, frate, și n-au șanse. Uite, deja au omorât. Eu mai am stau doar în ăia. Care și ăia s-au dus toți. Și mort. Am deodată. O să încheiem și noi aici episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Hai, pa, pa!